Ca și dumneavoastră, serialul Justiție Militară și mărturisesc că timp de 50 de minute lupt sufletește alături de cei doi locotenenți americani pentru apărarea demnității militare. Pe ai noștri, din păcate, nu-i apără nimeni, ba uneori, ca în cazul pe care vi-l prezentăm în continuare, îi bagiocoresc. Locotenent colonelul în retragere Vasile Ionescu a fost și va rămâne un militar al armatei române, al aceleia care a murit prin munții și văile țării și nu numai. Își iubește meseria de ofițer de tancuri și crede în cinste, dreptate și adevăr. În 1941, la 1 iulie, am dat examen la Școala de Ofițeri Infanterie București, pe dealul Spirii, și am intrat al 52-lea din 700 de elevi. După care am făcut școala militară la Sibiu, la București, terminând de la 1 iulie 1943, când la cererea mea a fost repartizat la regimentul 2 care de luptă București, pe baza clasificației și a medii de absolvire a școlii militare. Tânăr ofițer, Vasile Ionescu a luptat în 1944 în a doua conflagrație mondială. A apucat să se întoarcă acasă din campaniile duse peste granițele țării. Am participat la războiul antifascist de la 23 1944 până la 9 mai 1945, în calitate de comandă pluton și apoi comandă de baterie de autotururi în cadrul detașamentului motomecanizat Jupiter al Armatei a 4-a Română până la Tisa, după care am trecut în Austria la regimentul 2 care de luptă în calitate de comandă companie. Am fost decorat cu ordinul Steaua Coroana României, clasa 5-a, pentru faptele de arme duse în lupte din prejurul București, la aeroportul Otopeni și la pădurea de la gara Chitila, după care am fost repartizat definitiv după terminarea războiului la regimentul 1 care luptă Târgoviște în calitate de comandă companii de tancuri. Da, am înțeles că ați fost degradat pe vremea când erați capitan. De ce? În 1951, când eram comandantul batalionului 1 tancuri din brigada 11 Pitești, am fost trecut în rezervă cu gradul de soldat, fără să mi se arate motivele. În urma intervenției făcută la Direcția Politică Superioară a Armatei, am reușit ca, în urma memoriilor depuse de nenumărate ori, să primesc un răspuns favorabil în sensul că în 1965 mi s-a dat redat gradul de capitan și m-a concentrat imediat în în regimentul 1303 Târgoviște, în vederea activării. Da, nu se poate, un motiv trebuie să fie fost. Motivul era că tatăl meu avea pământ, era chiabur, deși a demonstrat Direcției Poliției Armate că nu le muncea el pământul, nu era dat exploatare, și cu toate astea, pe ziua de 19 septembrie 1951, Corpul 5 tancuri m-a evidențiat prin ordin de zi pe Corpul 5 tancuri, se-am dat de generalul Bădicianu, iar generalul Haupt, care era comandul trupelor blindate, a mers în continuare și m-a trecut în o gradă de soldat, fără niciun drept. Tatăl nostru a fost învățător. Tatăl meu a fost învățător într-o comună aici, lângă Găiești, și avea 20 de hectare de pământ pe care le cumpărase și pe care le lucra personal. Și pe care am înțeles că le-a lăsat moștenire celor 3 copii copiilor lui. Noastră cât v-a revenit? Mie mi-a revenit 5 hectare. Și ce se întâmplă cu ele? Pentru că am înțeles că de asta ne-ați scris și ne-ați invitat la noastră. Ați intrat în posesia lor? N-am intrat niciodată în posesia. O lege a fondului funciar. Legea fondului funciar, legea 18. Cu toate astea, niciodată am putut intra în posesia acestui pământ, întrucât el a fost atribuit altor persoane care n-aveau nicio legătură cu pământul meu. Și dumneavoastră doriți să vă recaptați pământul? Pământul meu, pentru care am luptat și eu și tatăl meu la Mărășești și bunicul meu la Plevna. Bun, ce vi s-a spus la primărie? De ce nu sunteți pus în posesie? La primărie a spus că s-a atribuit titlurile de către Comisia Județeană altor persoane care aveau dreptul. Eu nu știu cine avea dreptul când eu aveam acte și stăpânise pământul. Cu toate astea, nici astăzi, după 8 ani de zile, n-am putut intra în posesia acestui pământ. Locotenent colonelul în retragere Vasile Ionescu ține în mână o hotărâre definitivă, slabă și tremurătoare ca ramura unei sălcii. Primarul și comisia de împroprietărire
fac slalom printre paragrafele legii pentru a-și proteja spatele în preajma celui vremelnic mai tare. Actul lor nu mai miroase a dreptate, ci e clar a nedreptate. Eu am suferit și pe vechea o guvernare a comunismului și sufer și astăzi consecințele aceleași. Ce se întâmplă astăzi cu pământul nostru? Pământul meu a fost dat unei doamne Iacobuță și altor neamuri ale ei, de la Brașov, din alte părți, care n-am avut niciodată pământ pe zona asta aici, la Găiești, la Peco. Bun, pe ce bază? Pe ce... Așa a fost hotărârea dată de Comisia Județeană și aprobată de Comisia Județeană și dată de către Comisia Locală. Bun, dar mi-ați arătat o hotărâre definitivă a judecătoriei din Găiești. Și cu toate astea n-a fost Cât de definitivă este ea, de moment ce nu puteți să intrați în posesie? Cu toate astea, nici astăzi, după 8 ani, nu a putut intra în posesia aceasta. Pentru că între timp a făcut un atac de paralizie acum 3 ani și mi-am pierdut vederea în ultimii 2 ani, am declarat, adică am dat o procură nepotul meu, Nicu Borcănescu, ca să mă reprezinte la proces, că eu nu mai pot merge decât susținut și nu pot să mă la proiect și la alt. De câți ani vă judecați pentru bucata asta de pământ? Din 8 ani, de când a început legea Fondului Funciar. Și cu ce rezultate? Rezultatul e că a rămas ca de la început. Eu sunt cu hârtiile și alții cu pământul meu. La 76 de ani, locotenent colonelul în retragere Vasile Ionescu încă mai crede că a sosit timpul ca legea să fie respectată. Legea, nu bunul plac. Din păcate, la noi profitorii și-au făcut și își mai fac încă de cap. După 8 ani, bătrânul acesta își revendică mai departe cu minte umilul lui drept, într-o demnitate remarcabilă. Să se facă dreptate în țara asta, odată pentru totdeauna. Că nu se mai poate trăi. Noi ăștia care suntem de rând și mai ales bătrâni, suntem dați de acolo până acolo de către toți intruși și toți afaceriștii care au bani și care răzbesc cu bani peste tot. Că nu e normal să fie. Justiția a dat o hotărâre și organele respective trebuie să o accepte și să o execute. Chiar nu-și asumă nimeni răspunderea?